Ilie Lazar este fotbalistul român născut în 27 februarie 1966 în localitatea Băișoara, județul Cluj. Actualmente profesor de educație fizică și sport și antrenor de fotbal la Colegiul Ortodox Mitropolitul Nicolae Colan din Cluj-Napoca. Are o carieră unică în fotbalul românesc, chiar dacă a sărit peste perioada junioratului în mare parte. Nu a practicat fotbal organizat până la vârsta de 22 de ani. A cochetat până la acea vârstă cu sportul, fiind talent nativ cu evidente și recunoscute deprinderi, priceperi și abilități de mișcare, simț și orientare sportivă, având înclinații spre atletism, schi, patinaj, tenis de masă, rugby, lupte greco-romane, însă mai presus de toate, iubea jocul de fotbal și îl practica sub orice formă și în orice loc și timp. I s-a refuzat de multe ori practicarea fotbalului organizat pe motiv că, fiind țăran de la Băișoara, nu știe, nu poate, nu va reuși, drept pentru care se trezea exclus de la orice echipă. Cu toate acestea a reușit să ajungă în Naționala României, chiar să joace în cupele europene, să câștige Cupa României, să fie campion în 1994, vicecampion în 1996, să fie golgheterul României, locul 3 cu 16 goluri în campionatul Ligii 1 1993-1994 și locul 4 cu 17 goluri în sezonul Ligii 1 1994-1995, să fie cel mai bun fotbalist al județului Cluj în anul competițional 1991-1992 la CFR Cluj, când marchează 30 de goluri. La Gloria Bistrița deține un record neegalat al golgheterilor bistrițeni în Liga 1. În 131 de partide a marcat 54 de goluri. Golgheterul Gloriei pe prima scenă a fotbalului românesc, 4 ani competiționali consecutivi, atât în campionat cât și în Cupa României, unde prin golurile sale a dus echipa Gloria Bistrița la câștigarea Cupei României în ediția 1993-1994 și finalistă în ediția următoare. Are peste 200 de meciuri jucate în Liga 1 la Gloria Bistrița și Universitatea Cluj-Napoca, la Raba Etoghior în Ungaria și la Al Hilal Club Riyad în Arabia Saudită. Ilie Lazar este singurul fotbalist român ctitor, a ctitorit în mănăstirea care îi poartă numele, Sfinții Ilie și Lazar de la Cristorel, comuna Așchileu, județul Cluj. S-a născut într-o zi de duminică în satul Băișoara și a crescut în satul Săcel, unde trăia familia lui, compusă din 7 copii: Emilia, Otilia, Ana, Valeria, Emil și Corina, părinți fiind Ilie și Anica Lazar. A fost botezat creștin ortodox în data de 6 martie 1966 la Biserica Schimbarea la Față a Mântuitorului, de părintele paroh al satului Săcel, Dumitru German, nași de botez fiind Irina și Vasile Cirebea. Educația aleasă, primită în primul rând în familie, frecventarea Sfintei Liturghii în duminici și sărbători, ajutor de încredere a părintelui paroh Vasile Danciu, apoi frecventarea școlii primare și gimnaziale și liceale, unde an de an a fost premiat, a îmbinat foarte frumos și eficient învățarea cu mișcarea, cu sportul, pe lângă lucrurile gospodărești și de agricultură la care era chemat de familie să le facă. Anii școlii cu clasele 1-8 la Săcel, apoi prima treaptă de liceu la școala cu clasele 1-10 la Băișoara, l-au marcat prin dascălii și profesorii educatori. Viața și parcursul special al celui ce urma să devină un atacant abil și percutant de fotbal, un jucător valoros, temut de apărători și recunoscut și apreciat în țară. De aici a pornit de la educație. A urmat treapta a doua la Liceul Industrial numărul 3, IMMR 16 februarie din Cluj-Napoca, unde a obținut și bacalaureatul. După fotbal a urmat cursurile Facultății de Educație Fizică și Sport a Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca și a Școlii Naționale de Antrenori din București, promoția 1996, antrenor licența UEFA, master în știința sportului, manager sportiv, activând în domeniul sportului până în prezent. A avut educatori deosebiți, de la doamna educatoare Viorica Lungu și doamna învățătoare Victoria Drăgoi, la profesorii diriginți Mihai Pascu, Viorel Toșa, profesorul de educație fizică și sport Alexandru Zaiu, directorii Vasile Ilia, Șofron Zaiu și Ileana Zaiu, Mariana și Vasile Pașc, Teodor Lungu.
A debutat și a activat ca antrenor la Universitatea Cluj-Napoca în Liga a doua, în Liga a patra, la juniori născuți în 1986, dar și ca team manager, director sportiv, coordonator al Centrului de Copii și Juniori. La CFR Cluj a activat ca antrenor, coordonator, director tehnic, team manager la Centrul de Copii și Juniori. În paralel a activat și la următoarele școli ca profesor: Școala Simion Bărnuțiu din Cluj-Napoca, școala cu clasele 1-8 din Așchileu Mare, școala Iuliu Hațiganu, liceul teoretic Gheorghe Șincai, colegiul tehnic de construcții Angel Salini, liceul teoretic Nicolae Bălcescu, colegiul economic Iulian Pop, seminarul teologic ortodox din Cluj-Napoca, colegiul ortodox Mitropolitul Nicolae Colan din Cluj-Napoca, unde este și în prezent. La Ilie Lazar, baza activității profesionale a fost întotdeauna credința, pasiunea, dragostea, demnitatea, onoarea și fair play-ul. Ca recunoștință pentru darul divin primit, a mulțumit bunului Dumnezeu, construit și ctitorind Mănăstirea Sfinților Ocrotitori, care îi poartă numele Ilie și Lazar de la Cristorel, comuna Așchileu din județul Cluj. La 42 de ani pune ghetele în cui și rămâne la Catedra de Educație Fizică și Sport a Seminarului Ortodox Cluj-Napoca, cu binecuvântarea înalt preasfințitului arhiepiscop și mitropolit Bartolomeu Valeriu Anania, încercând să transmită ceea ce a agonisit din experiența practică a vieții și din pregătirea profesională și elevilor școlari. De-a lungul anilor le-a fost profesor multor juniori cu performanțe înalte în sport. Amintesc aici pe Horațiu Baciu, preparator fizic la Naționala României, Daniel Pârv, Paul Nistor și Timotei Rusu, campioni cu juniorii Under 19 la CFR în Cupa României, Alex Pop și Horațiu Moldovan, Ioan și Răzvan Barstan, Sofian Alexandru Lazar, vicecampioni în Cupa României cu CFR Cluj-Napoca și alți jucători promovați, în special la clubul Universitatea Cluj-Napoca, cum ar fi Octaviana Brudan, Lucian Turcu, Octavian Drăgan, Marius Schuller, Claudiu Bolan, Andrei Miron, Horia Turbuțan, Muscă Dumitru, Iriț Tudor, Marcel Moldovan, Sebastian Șujman, Lucian Borșan, Doru Buican, Daniel Șerban. Rezultate: ca profesor antrenor în Cupa Liceelor Clujene, campion în anul 2010-2011, tot în Cupa Liceelor Clujene, locul 3 în anul 2011-2012 și campion în 2018, 2019, 2020, vicecampion în 2017, locul 3 în 2015 și 2016. În Liga Liceelor Clujene, campion în ediția 2023-2024 cu echipa de basket masculin a Colegiului Ortodox Cluj-Napoca. Ilie Lazar s-a născut cu golul în sânge, gena și mediul natural sănătos, familia, societatea foarte dinamică, munca la țară, comportamentul de creștin cu frică de Dumnezeu și rușine de oameni, atitudinea pozitivă și serioasă în toate activitățile vieții, educația, seriozitatea și răbdarea, stăruința și perseverența l-au făcut pe Ilie Lazar să exceleze în toate, dar mai ales prin și datorită deprinderilor și priceperilor motrice, firea și fizicul lui, permițându-i realizarea unor performanțe speciale începând din copilărie. Era bun la toate, dar excela în jocul de fotbal, unde simțul porții și iuțimea lui în acțiuni îl evidențiau. Acest lucru l-a observat și valorificat iubitul lui profesor de educație fizică și sport, Alexandru Zaiu, din Băișoara, care a oferit o educație potrivită pentru a se forma mental și psihic pe capacitățile fizice native, dobândind încredere în sine, spirit de sacrificiu, încredere în forțele proprii, curaj, ambiție, combativitate, perseverență și peste toate aceste virtuți, sădind în sufletul lui dragostea pentru fotbal, dorința și bucuria marcării de goluri și lupta adusă până la sacrificiu pentru înfăptuirea acestora. O mare recunoștință și apreciere am văzut în trăirea lui Ilie Lazar față de educatorii lui, educatori speciali precum profesorul de educație fizică și sport și antrenorul Alexandru Zaiu, dirigintele lui Viorel Toșa, iar la fotbal antrenorul care l-a descoperit, Nae Chișu. Recunoștința și aprecierea lui față de cei ce au călăuzit parcursul vieții și cariera și l-au format este un atribut al sufletului curat, plin de dragoste și pasiune, de dorință de bine și frumos al lui Ilie Lazar. Însă cel la el în sat a avut repere și modele multe de la care a învățat de mic. Visa să joace fotbal ca și Beni, Tibi, Beretta, Nelu, să joace tenis de masă ca și Mazanek și Beni, să schieze ca Mircea, să alerge mai iute ca Lica și
să joace cu forță ca Nelu Șipoș, să tragă la coasă mai mult ca Victor și Ilie, să călărească mai bine ca Sorin, să lucreze zi de zi mai mult ca Bebela, să depășească orice activitate ce ține de viața satului viu și avântat în orice muncă agricolă. Aici s-a dezvoltat motricitatea, ajungând să fie unul dintre cei mai capacitați cu mobilitate fotbaliști români la vremea lui. Dorința de întrecere sportivă, ambiția și simțul înalt al implicării și al reușitei în orice deprindere realizată. Detaliile vor fi mult mai multe, însă acest rezumat al descrierii vieții sportive merită să fie cunoscut. Asociația Și Noi Suntem U invită pe Ilie Lazar la o mărturisire a carierei lui sportive, fiind un model și exemplu de urmat și pentru alți copii din zona geografică a Ierii, a comunei Băișoara, a județului Cluj, cât și din toată țara. Este remarcat și consemnat pornirea spre fotbal și întărirea visului de a ajunge fotbalist. În momentul când fratele lui Ilie, Dan Lazar, a vorbit cu profesorul antrenor Puiu Zaiu și directorul Mladin, aceștia l-au adus la Iara, legitimându-l la echipa de junior a Minerului Iara Băișoara, ca punct de plecare în viața lui Ilie Lazar, de aici pornind cu adevărat spre marea performanță. Din tribune se cere golul, care vine repede. Gloria Bistrița, cea care ne reprezintă în acest sezon în competiția Cupa Cupelor. Iată-l pe Ilie Lazar, scăpat extraordinar în careu, intră în careu, Ilie Lazar, șut și gol! (1-0) pentru Gloria din minutul 3 al jocului, un început cu totul neașteptat, care a dat adevărate aripi jucătorilor Bistrițe. La pauză, așadar, tabela indica un incredibil Gloria-Fiorentina 1-0. Din păcate, curând după reluarea jocului, Batistuta în careu, pericol mare, gol! Egalarea obținută de echipa italiană părea să curme brusc speranțele înflăcăraților suporteri locali, iar ultimele secvențe înaintea interviurilor sunt cu jucătorii Gloriei salutând publicul în aplauzele întregului stadion. Să ascultăm acum impresiile culese la cald. A fost un joc foarte rapid. Gloria a marcat repede la prima acțiune, a jucat foarte bine în viteză. Ilie Lazar a marcat un gol superb și au fost destule momente când jucătorii români ne-au creat dificultăți. Noi am început puțin nervos ca urmare a înfrângerii de duminică cu Vicența și am început prea tensionați, pripiți în acțiuni. În cea de-a doua repriză am gândit mai mult acțiunile de joc și am fi putut chiar câștiga. Dar Gloria s-a apărat bine. Il Gloria si è difeso bene. Cum ați putea dumneavoastră caracteriza jocul Gloriei? O echipă bună, care joacă un fotbal discret, evident. În campionat n-a izbutit să-și exprime întregul potențial, valoarea sa. Sigur că partida contra noastră a stimulat-o în mod deosebit și cred că a reușit o excelentă partidă. Returul? Returul pe terenul nostru vom încerca să ne calificăm. Deși am reușit un 1-1 aici, nu e totul încheiat. Să zicem că avem însă 60% șanse în favoarea noastră. Meciul cred că a plăcut. Nu ne-a fost teamă, trebuie să recunoaștem. Fiorentina e Fiorentina, știm valoarea lor, o cunoaștem. Noi vedem de multe ori pe Eurosport, pe DSF, au jucători care sunt plătiți cu o sumă de bani foarte, foarte bună și merită. Sunt într-adevăr o echipă, îi simțim în teren. Așa poate de pe margine ni se pare ușor, dar în teren îi simți cu adevărat. A fost greu, a picat însă golul lui Iliuță, cum îl alintăm noi pe Lazar. Și pe urmă parcă ne-a dat aripi. Am putut să jucăm, parcă am prins curaj. Cum explici, să spunem așa, intervențiile bune ale tale? În cel puțin 3 ocazii ai reușit să scoți, cum se spune, goluri ca și făcute.
Da, poate a fost și, știu cum să spun, toată ziua m-am gândit la ei. Teama care am avut-o a fost, deci, atenția care poate la un meci de campionat poate nu aș fi chiar atât de atent. Dar cunoscându-i, știindu-l pe Batistuta, pe Bigica, pe Schwarz, pe Rui Costa, de jucători extraordinari care te poți aștepta de la ei la orice. Poate să te surprindă cu un șut de la 25-30 de metri, deci sunt niște jucători valoroși la care te poți aștepta. De fapt am avut și noroc, am avut din lovitura aia liberă o bară care am avut și noroc, cum să zice. În primul minut. În primul minut, sigur, putea să dea ei golul ăla și poate alta era soarta meciului. Dar ca portar trebuie să ai și puțin noroc. Am mai avut și intervențiile astea bune, care mă bucură și care îmi dă încredere. Puțin echipa noastră este în campionat mai clasată pe un loc mai rău, dar sperăm să ne revenim și cu acest meci să prindem încredere și să ne putem reveni la ce am fost în campionatele trecute. Două vorbe despre meciul retur de peste 2 săptămâni de la Florența. Va fi un meci îngrozitor de greu. Da, este adevărat. Meciul va fi foarte greu. Știm, suporterii lor sunt mulți, să fim și drepți și corecți, că noi nu prea am jucat așa cu suporteri enorm de mulți, dar sperăm ca toți băieții care suntem să nu ne speriem de faptul ăsta cu acești suporteri și să încercăm, deci, să facem, o figură cât mai bună. Deci asta încercăm. Să sperăm că reușim. Nu ne gândim noi să batem sau să îl mâniem pe Dumnezeu, dar să facem o figură frumoasă și să nu facem de râs fotbalul românesc. Meci dificile. Un meci greu pentru că Gloria a jucat pe teren propriu și avea multă dorință de a juca cât mai bine în fața unei echipe italiene. Pentru asta a dat maximum. Fiorentina n-a jucat prea bine, dar chiar așa ne-am creat câteva ocazii, am egalat și am fi meritat poate chiar victoria. Considerați totuși că rezultatul este just? No. Nu. Gloria a avut 2 șuturi pe spațiul porții și a înscris un gol. Noi am șutat mult mai mult, dar portarul a fost excelent. Să sperăm că nu va avea aceeași șansă și la Florența. Sì. Speriamo che non abbia la stessa fortuna a Firenze. Câteva cuvinte despre jucătorii Bistriței. De Bistrița. Bună squadra. O echipă bună, toți împreună sunt o echipă bună. Și pentru retur? Vediamo. Vom vedea. Ai dumneavoastră vor trebui să înscrie un gol. Vom vedea cum se vor comporta. Mulțumim și mult succes în campionat. Elie Lazar, un gol frumos, un gol deosebit și o ambiție extraordinară de a juca și de a câștiga această partidă cu Fiorentina. Da, mă bucur acest gol, cu atât mai mult rezultatul. Și prin acest rezultat am dovedit că, de fapt, noi nu suntem unde suntem, că putem mai mult și chiar cu o mobilizare bună. De fapt, am dovedit de destule ori că cu o mobilizare bună am scos rezultate bune. Echipa a jucat cu o dăruire extraordinară în prima repriză, cu o ambiție pe care sigur a stimulat-o golul marcat de tine în minutul 3. Da, bineînțeles, pentru că am intrat cu puțină frică, datorită faimei Fiorentinei, pe care toată lumea o cunoaște, și acest gol ne-a impulsionat și am început să uităm de frică, practic, și să ne ținem scai de ei și i-am cam încurcat. Se putea poate și mai bine. Se putea și mai bine, dar se putea și mai rău. Se putea și mai rău, să nu supărăm pe Dumnezeu. Rezultat? Sunt echitabil, zic eu. Rezultat echitabil. În repriza a doua, echipa totuși a făcut un pas înapoi. A făcut, datorită faptului că am căzut puțin la capitolul fizic, am căzut și ei au venit peste noi și le-am dat ocazia să aibă câteva ocazii destul de periculoase. Da. Avem vreo speranță pentru meciul retur? Păi, nu prea îndrăznim multe, însă tot așa mergem cu ambiție și cu o dăruire și cine știe că mingea e rotundă. Ce va fi? Și nu avem nimic de pierdut. Și cu atât mai mult nu avem nimic de pierdut. În final, în plină noapte, militarii calcă temeinic, ordonat, câmpul de joc pentru protejarea gazonului. Meciul cu Fiorentina a rămas de acum în amintire.
Nu se pot uita plăcerile și bucurile cu care îl cadorisea fratele lui, Dan Lazar, Dumnezeu să-l ierte, când îl ducea la meciurile Universității Cluj, unde stadionul era arhiplin, iar lumea fremăta cum nu se prea vede azi. Arhiplin însemna peste 30.000 de oameni. Au fost momente de neuitat care i-au întărit convingerea că trebuie să aleagă această carieră. Golul este simbol al trăirii vieții sportive, este chintesența și fascinația fotbalistului, starea de spirit cea mai înaltă a actorului de pe teren, cât și atracția și bucuria suporterilor. Ilie Lazar. Urbánnak próbálta meg visszajátszani, most Puglic kaphatja. Lazar, Urbán, aztán Lazar reklamál, és Urbán is, hogy kéz volt, de ilyet nem csinál. Füzi, remek labda, Lazar ki tud még bújni. Urbán csak meg tudta szerezni, Lazártól kapja vissza, jól ez is lövőhelyzet lassan, Füzi kapja a nagy labdát, ott a gólhelyzet, Tára, és most Puglic lép bele az Egresinek szánt labdába. Urbán, Füzinek tette, Füzi Ákos most lendületből vezetheti, megnézi, hol jön Lazár, lesről szó nem lehet, ott a gólhelyzet, Lazár, 2-0, gól, Ilie Lazar. Ami 11-esből nem sikerült Urbánnak, az most Lazárnak sikerült 11 méterről. Füzi egy csodálatos keresztlabdát tálalt oda Lazár elé. Lazár ezt merre vette, leszről szó nem lehetett, aztán mikor 11 méterre járt Szűcs kapujától, akkor kegyetlenül bevarta, pontosan oda, ahol cseketette a bal felső sarokba. Szabó Béla viszont pontosan szeret. Lazár. Urbán kapja kint a szélen. Nagic. Nagyot esnek, Weberrel mehet tovább, Szabó, Urbán. Füzi jön kint a szélen, aztán most már középütt igyekszik, Füzi kapja, be tudja tenni, ott a negyedik! Ott a negyedik gól. Legutóbb tavaly tavasszal a Fehérvár ellen örülhettünk 4 gólnak. Most ismét ez megvan. Füzi kapja a labdát Urbántól, megnézi, hol érkezik Lazár, aki menetrendszeren jön középütt és betalál.